Începem sărbătoarea de astăzi și bucuria de a fi la nunta celor doi, al Pavel și Florina, cu cântarea de la numărul 99. Și pentru că va fi proiectată pe ecran, vă invităm să vă aduceți vocea împreună cu noi și dacă n-ați cântat niciodată. Și o să vedeți că e și ușor, și plăcut, și frumos. E cântare care ne cheamă la bucurie. Strofa 1 și a 2 a cântării de la numărul 99, inima ne fie plină de cântări și mulțumiri, căci ai săi fi ne numește Tatăl Sfânt din străluciri. Cu bucurie de plină venim și noi înaintea Domnului și cerem binecuvântare în seara aceasta, după amiaza aceasta, peste sărbătoare frumoasă, peste sărbătoriți, peste inima fiecăruia dintre noi, să ne umple Dumnezeu cu binecuvântarea Lui. Fratele Nelu Popovici ne va conduce cu voce tare rugăciune. Tatăl nostru care ești în cer, să nu cunoască această fată, cele care, Doamne, să-ți binecuvântăm numele Tău cel mare și sfânt. Mulțumim pentru că ești Dumnezeu al dragostei, mulțumim pentru că iubirea Ta cea mare față de oameni ai venit în lumea noastră, Doamne, și ne-ai răscumpărat. Îți mulțumim pentru ocazia aceasta specială, pentru că putem să stăm la cuvântul Tău, Doamne, ocazia aceasta când cei doi vor forma o familie. Te rog, Doamne, să le dai binecuvântarea Ta. Te rog să fii peste casa lor, peste casele părinților lor. Te rugăm, Doamne, să dai mântuirea Ta, să dezmetriți și suflet prezent în lucrul acesta în seara aceasta. Te rugăm, Doamne, să sfințești tot ce se va face în locul acesta. Te rugăm să primești închinarea, laura, mulțumirea, să primești toate bucuriile pe care ți le aducem înaintea Ta, Doamne, să venim și cu problemele care ne stau în față, Doamne, fii Tu ajută-ne și nădejdea noastră, în mod ce ești drag. Te rugăm să-i călăuzești pe cei doi, Doamne, te rugăm să le fie aproape în fiecare zi și ajută și pe ei, Doamne, să caute fața Ta, să te caute pe Tine, să se încreadă în Tine până la sfârșitul vieții lor. Amin. Amin. Vă rog să ocupați loc. Este o bucurie deosebită pentru noi să vă spunem bun venit la sărbătoare de nuntă în după-amiaza aceasta la Biserica Baptistă Emanuel, la sărbătoarea legării în legământ ca soț și soție a celor doi sărbătoriți aici, a lui Pavel și Florina. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Dumnezeu să o binecuvinteze pe părinți, să vă dea mult har, să vă întărească, să vă dea bucuria să-i vedeți tot mai frumoși, fericiți, împliniți și binecuvântați de Dumnezeu. Vă dorim cu sănătate să vă țină Dumnezeu cu har și cu multă bucurie lângă ei. Amin. Dorim binecuvântare tuturor celor prezenți. Vă spunem bun venit fiecăruia și vă dorim binecuvântarea lui Dumnezeu. Corul Deo Gloria și corul polițiștilor creștini îl slujesc pe Domnul și le spunem bun venit la slujire în după-amiaza aceasta. Nu toți polițiștii, nu toți din corul polițiștilor creștini sunt polițiști. Unii lucrează în poliție, alții au fost aduși cu mandat.
sau nu? Să-i binecuvinteze Domnul. Le-am pregătit asta, m-am tot gândit că după masa asta sunt aici și să le spun lucrul acesta. Să le dea Domnul har și binecuvântare. Le spun bun venit fraților păstori, colegi aici, fratele Cristi Hărduț, fratele Cristi Rău, sunt împreună cu noi în locul acesta și le dorim binecuvântarea lui Dumnezeu. După ce corul de o Gloria va cânta o cântare, ascultăm un prim mesaj din partea fratelui Cristi Rău. Este într-adevăr o zi de bucurie și înainte de a intra în locul acesta spuneam că m-aș bucura peste 20 de ani să ne întâlnim și să avem cel puțin aceeași bucurie în inimă și pe față și mă rog din toată inima ca Dumnezeu să facă lucrul acesta posibil pentru fratele Iulian sau Pavel și pentru sora Florina, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Unii dintre noi îl strigăm pe mirele de astăzi Iulian, alții Pavel. El spunea că în funcție de vremea în care l-am cunoscut, înainte de a se întoarce la Domnul sau după aceea. Important este că amândoi sunt copii ai lui Dumnezeu și de asemenea, foarte important este că ei în această zi vin înaintea Domnului cu o inimă curată, dornici să înceapă un drum împreună și noi suntem aici ca să ne rugăm pentru ei, să-i sprijinim, să-i încurajăm, să-i sfătuim poate uneori atunci când ei consideră că este nevoie de sfaturi, însă dincolo de toate și dincolo de toți, fie ca Dumnezeu să le dea binecuvântarea Lui. Pentru că ceea ce se întâmplă în locul acesta nu este doar un timp, un program, un ritual, ci este un timp în care ne închinăm înaintea lui Dumnezeu și îi cerem Lui binecuvântarea. Din partea Lui vine această binecuvântare și fie ca El să o reverse din plin. Amin. M-am gândit la câteva cuvinte pe care să le am în această dupămasă, cuvinte pe care poate ei, având emoții astăzi, poate nu le vor înțelege sau nu le vor asculta foarte atent, dar dacă se înregistrează e ok, pot să asculte, pot să le audă mai târziu. Cuvinte inspirate de Duhul lui Dumnezeu în viața omului lui Dumnezeu Pavel, apostolul Pavel. Și anume câteva cuvinte pe care apostolul Pavel, inspirat de Duhul lui Dumnezeu, le scrie bisericii din Colose. Și anume în epistola către Coloseni, capitolul 3, de la versetul 12 la versetul 14, sunt aici câteva îndemnuri pe care apostolul Pavel le dă fraților de acolo.
anumite principii, anumite lucruri de bază care să călăuzească viața lor, care să călăuzească legăturile lor unii cu ceilalți și modul în care trăiesc fiecare zi ca și copii ai lui Dumnezeu. Astfel, dar, ca niște aleși ai lui Dumnezeu, sfinți și prea iubiți, îmbrăcați-vă cu o inimă plină de îndurare, cu bunătate, cu smerenie, cu blândețe, cu îndelungă răbdare. Îngăduiți-vă unii pe alții și dacă unul are pricină să se plângă de altul, iertați-vă unul pe altul. Cum v-a iertat Hristos, așa iertați-vă și voi. Dar mai presus de toate acestea, îmbrăcați-vă cu dragostea, care este legătura desăvârșirii. Amin. Fiecare dintre lucrurile acestea cuprinse în aceste 3 versete scurte au de-a face cu roadele pe care Duhul lui Dumnezeu le lucrează în viața celui credincios. Și un lucru care cred că este esențial și pe care e important să-l reținem fiecare dintre noi, nu doar cei ce sunt astăzi înaintea noastră și înaintea Domnului Mirii, e important să reținem că noi depindem de Dumnezeu la fiecare pas pe care îl facem. Viața noastră depinde de El. Familia noastră depinde de El. Sufletele noastre depind de El. În toate aspectele, noi depindem de Dumnezeu în cele mai mici detalii. Și bineînțeles că aceste principii de viață, principii pe care Cuvântul lui Dumnezeu le enunță în pasajul acesta, sunt principii care ne amintesc că suntem chemați să trăim nu oricum, ci în parametrii pe care Dumnezeu îi stabilește pentru noi. Și pentru a mă rezuma doar la un lucru în mod specific din pasajul acesta, aș vrea să spun câteva cuvinte despre una dintre cele mai importante calități pe care soțul și soția sunt chemați să le cultive și să le dezvolte în viața lor, și anume răbdarea. Cu 14 ani în urmă, eu am început să învăț lecția aceasta a răbdării alături de soția mea. N-aș vrea ca cineva să creadă, cine știe cum este soția fratelui Cristi, de trebuie să aibă atât de multă răbdare. Fiecare dintre noi avem nevoie ca cei din jurul nostru să aibă răbdare cu noi, pentru că suntem diferiți, suntem imperfecți, din multe puncte de vedere avem multe lucruri de învățat și e important să învățăm să avem răbdare unul cu celălalt. E important să învățăm să căutăm binele celuilalt înainte de a căuta binele personal. E important să ne aducem aminte de îndemnul acesta pe care Apostolul Pavel îl dă bisericii și ni-l dă nouă fiecăruia dintre noi, și anume spune: îmbrăcați-vă cu îndelungă răbdare. Îngăduiți-vă unii pe alții și dacă unul are pricină să se plângă de altul, iertați-vă unul pe altul, cum v-a iertat Hristos, așa iertați-vă și voi. Dragii mei, fiecare dintre noi experimentăm aspectul acesta al răbdării în viața noastră. De exemplu, un copil căruia îi spui că atunci când va fi în vacanță îl vei duce într-un loc de joacă, un loc care lui îi place foarte mult, în momentul acela începe o vreme a răbdării pentru el. Tata, când mergem? Mama, când mergem? Dacă iei copiii să pleci undeva cu ei în vacanță, n-ai plecat bine de acasă, în următoarele 5-10 minute ei întreabă: am ajuns? Copiii experimentează și învață, nu? Această lecție a răbdării. Dar pe de altă parte, fiecare dintre noi, chiar și cei mai în vârstă dintre noi, cum sunt, de exemplu, poate unii dintre cei care sunt în suferință într-un fel sau altul și se întreabă: oare când vine vremea în care să am parte de vindecare, să am parte de eliberare de boala, de problema de care sufăr? Răbdarea este un aspect esențial al vieții noastre pe care fiecare dintre noi suntem chemați să-l învățăm, dar nu putem să-l învățăm de unii singuri. Tocmai de aceea spuneam că aspectele despre care Pavel vorbește aici sunt aspecte pe care Duhul lui Dumnezeu le lucrează în viața noastră. E nevoie să ne rugăm să fim răbdători.
E nevoie să învățăm lecțiile răbdării. E nevoie să așteptăm răbdare din partea celuilalt vis-a-vis de viața noastră, dar în același timp e nevoie să fim răbdători și noi la rândul nostru. Prin răbdare, atât voi cât fiecare dintre noi în parte, de exemplu, putem să răspundem pozitiv la unele situații negative prin care trecem. Astăzi este o zi de bucurie, cu toate că din când în când există anumite minusuri și anumite probleme peste care și astăzi suntem chemați să trecem. Și prin răbdare vei avea puterea să răspunzi pozitiv la unele situații negative din viața ta, din familia ta sau din jurul tău. Prin răbdare reușim să ne păstrăm pacea lăuntrică, chiar și atunci când poate în jurul nostru este furtună. Cu 2 săptămâni în urmă am călătorit împreună cu alte câteva persoane din Buteni și Sebiș, județul Arad, într-o misiune în zona Olteniei. Și într-o dimineață, cum am reușit, nu știu exact, însă mi-am încuiat cheia de la mașină în mașină. Și mi-au trecut o mulțime de gânduri prin minte în momentul respectiv, dar în cele din urmă, așa, ca și un, nu chiar ca și un hoț specializat, atenție la ce vorbim aici, am reușit cu o sârmă să scot cheia ușor așa pe ușa din dreapta și să ating butonul cu degetul să descui ușa. Și cineva care a fost acolo lângă mine mi-a făcut un compliment și mi-a spus: m-am mirat cât ai fost de calm. Probabil știa că de obicei în situații de genul ăsta nu sunt foarte calm, ci destul de agitat. În momente în care, poate în jurul nostru sau în noi, există o oarecare furtună, o oarecare agitație, răbdarea pe care Dumnezeu ne-o dă, ne dă putere să trecem mai departe. E nevoie de multă răbdare între soț și soție. E nevoie de multă răbdare în comunicarea unul cu celălalt. E nevoie de multă răbdare în relație cu părinții și de o parte și de cealaltă. E nevoie de multă răbdare până atunci când lucrurile se așează în căsnicia care se întemeiază astăzi. Răbdarea, spunea cineva, este cea care purifică aerul în momentul de conflict. Fie ca Dumnezeu să ne înzestreze și să înzestreze cu răbdarea aceasta. Amin. Sunt câteva versuri pe care le-am notat dintr-o melodie. N-am să cânt melodia aceasta, e mai bine să nu o cânt astăzi, ci doar am să rostesc câteva versuri care vorbesc despre această atitudine a răbdării, bineînțeles, care se întâlnește și se combină cu dragostea adevărată, dragostea răbdătoare, și anume versurile acestea spun în felul următor: dragostea nu este un loc în care vii sau pleci când vrei, ci este o casă în care intri și te decizi să o locuiești. Așa că încuie ușa în urmă, aruncă cheia de la tine, vom rezolva totul împreună stând pe genunchi în rugăciune. Dragostea e un adăpost într-o vreme de furtună, este pacea neînțeleasă atunci când fulgeră și tună. Și dacă aș renunța ușor, fie ca Domnul să trimită îngerul său la ușa mea. Nu, dragostea nu-i luptă grea, ci este ceva pentru care întotdeauna voi lupta. Suntem chemați fiecare dintre noi să ne luptăm pentru a fi acei oameni care arată dragoste, răbdare față de cei de lângă noi. Și în lupta aceasta avem lângă noi pe cel mai puternic aliat, și anume pe Dumnezeul nostru. Atunci când viața, atunci când inima, atunci când familia este încredințată în mâna lui Dumnezeu, atunci când pășești în termenii lui Dumnezeu înainte, ai toate șansele ca această atitudine de răbdare, de dragoste, să se cultive, să se dezvolte și să aducă multe binecuvântări. Dorim ca aceste binecuvântări să fie peste mirii din această zi, peste familia lor, peste cei dragi ai lor și peste viața fiecăruia dintre noi. Dumnezeu să ne călăuzească, să fim oameni răbdători și plini de dragostea Lui. Amin.
Corul Asociației Polițiștilor Creștini slujește acum și împreună cu ei cântăm și slujim și noi. Zi în locul acesta și vreau să spun că avem aici un tânăr ofițer care face un legământ astăzi deosebit și mă bucur să pot afirma că atât Pavel cât și Florina sunt parte activă din Asociația Polițiștilor Creștini. Ne-am adunat câțiva oameni din structuri de autoritate aici ca să fim la bucuria lor și să înălțăm numele lui Dumnezeu împreună cu ei. De aceea, să nu uităm că Dumnezeu ne-a făcut, ai Lui suntem. Noi suntem poporul Lui și turma pășunii Lui. Dumnezeu ne-a creat după chipul și asemănarea sa. Și vrem să cântăm o cântare în acest sens. Drag spre tine, ruga noastră astăzi o
mai bine doi decât unul, căci iau o plată cu atât mai bună pentru munca lor. Domnul să vă binecuvânteze viața. Amin. Cine găsește o nevastă bună, găsește fericirea. Este un har pe care îl capătă de la Domnul. Mi-amintesc că urmă cu 2 ani eram la Biserica Baptistă din Buteni, doar eu cu familia mea eram martor la botezul fratelui nostru ofițer, Pavel. Și iată că la numai 2 ani Dumnezeu i-a dat o altă binecuvântare. După ce inima și-a pus-o Domnului în brațele Lui și are o mântuire veșnică prin credința în Domnul Iisus, următorul pas, care e foarte important, este nunta, este căsătoria. Și Dumnezeu i-a pregătit o tânără deosebită. Lăudați să fie Dumnezeu, că astăzi putem fi mai multe familii din asociația noastră alături de cei 2 și ne rugăm pentru ei când vor fi în Timișoara, pentru că nu vor să rămână aici. Să-i folosească Domnul acolo, să formeze o filială a asociației și să ducă vestea bună a Evangheliei până la marginile pământului. Pavel, urmează să îți dedicăm ție cântarea care urmează, așa că ziua cea de azi să o faci ziua bucuriei, dar nu uita că ai și responsabilități. Doamne ajută! Ziua cea de azi o faci, ziua bucuriei.
Doamne, sfinte bogății, comori din ceruri peste ai tăi copii, pe calea lor presară, Doamne, flori, și lupta vieții fă-i biruitor. Visurile voastre sunt plinite, voi încheiați căminul vostru drept, cu inimile pentru veci unite, în viața nouă ce vă stă în prag, revarsă, Doamne, sfinte bogății, comori din ceruri peste ai tăi copii, pe calea lor presară, Doamne, flori, și în lupta vieții fă-i biruitor. Pe calea voastră să-L luați pe Domnul, El vă crotește în al vieții voi, și la sfârșit veți ancora în portul cel minunat al mării de Hristos. Revarsă, Doamne, sfinte bogății, comori din ceruri peste ai tăi copii, pe calea lor presară, Doamne, flori, și lupta vieții fă-i biruitor. Revarsă, Doamne, sfinte bogății, comori din ceruri peste ai tăi copii, pe calea lor presară, Doamne, flori, și lupta vieții fă-i biruitor. Ascultăm un duet acum, sora Livia Creț și sora Geta Bucur vor cânta, apoi fratele pastor Cristi Hercuț va avea un mesaj din Cuvântul lui Dumnezeu. Ai fost întotdeauna aproape de inima mea, o persoană demnă de prețuit. De aceea sunt prezentă azi la nunta ta și te binecuvintez cu Proverbe, capitolul 31. Să cultivi în viața ta de căsnicie caracterul femeii înțelepte, neprihănite, temătoare de Domnul din acest capitol al Scripturii. Și într-o supunere sfântă față de soțul tău, Pavel, și o dăruire totală, să-ți păstrezi familia cu orice preț, în teritoriul în care sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu prin credință, în Hristos și ascunși cu El în Dumnezeu. Pavel, fii preot în casa ta, un Pavel al Scripturii, care, într-o ascultare totală de capul tău, de Hristos, să-ți conduci familia pe urmele pașilor săi, pe calea cea nouă și vie pe care El a trasat-o pentru voi cu propriul sânge, până în Sfânta Sfintelor. Gândurile mele pentru tine, Florina, au fost așezate de Viorel Iuga, cu talentul caracteristic, în versurile poeziei O femeie înțeleaptă. Răsfoind cuvântul vieții, am văzut că Domnul așteaptă să fiu în a sa putere
o femeie înțeleaptă. O femeie înțeleaptă din fragedă tinerețe alege neprihănirea, urmează sfinte povețe. O femeie înțeleaptă când se îndreaptă spre altar, nu ia un Adam din gloată, ci unul salvat prin har. O femeie înțeleaptă când a devenit soție, face tot ce-i stă în putință, toți ai Domnului să fie. O femeie înțeleaptă își zidește al său cămin pe Hristos, stânca vieții, pe cuvântul său divin. O femeie înțeleaptă ascultă de Dumnezeu și când vremea e senină și când cerul-i negru, greu. O femeie înțeleaptă îl iubește pe Hristos și gata să poarte crucea, ca un rob bun, credincios. O femeie înțeleaptă va primi drept răsplătire nu doar lucruri trecătoare, ci veșnică fericire. Fă dar zilnic numai bine, umblă pe calea cea dreaptă, ascultând mereu de Domnul. Fii femeie înțeleaptă. Amin. Doamne, în prezența Ta dorim asta, să cerem dragostea și pacea Ta peste cei doi acum ce merg pre al vieții drum. Doamne, în prezența Ta dorim asta. Și pacea Ta
fiu la nunta voastră, dragă Pavel, dragă Florina. Sunt mai multe motive pentru care mă aflu astăzi aici, dar poate cel mai important dintre ele este acela de a împlini o dorință de-a mirelui. Nu știu de unde a avut această dorință, probabil că datorită faptului că mirii nu primesc un microfon la propria lor nuntă, probabil că ar fi dorit să exprime el câteva cuvinte și l-am întrebat atunci când am fost invitat la nuntă, ce să spun, ce gânduri v-ar bucura inima? Și fratele Pavel a spus, laud-o pe Florina. Inițial am crezut că e o misiune ușoară și am zis, sigur, gata, rezolvăm, nicio problemă. Apoi am tot stat, m-am gândit la diferite calități și ce aș putea să spun despre frumusețe n-are rost, că poate nu nimeresc cuvintele, este foarte evident, da, este în familie o tradiție a frumuseții, uitați-vă la Alina, la soția mea, la fiica mea, nu are rost să vorbim despre lucrurile acestea. Și m-am gândit la alte calități și alte calități și, frate Pavel, mi-am dat seama că ești un om binecuvântat, că te căsătorești cu o contabilă. Eu știu ce înseamnă ca și soț să ai slujba de a ține evidența a tuturor lucrurilor. E ușor numai să primești lista și dai drumul la cumpărături. Să ții evidența, să ții contabilitatea și ești foarte binecuvântat să ai o soție care e contabilă. Gândește-te că la sfârșit de an îți prezintă numai bilanțul, asta e situația financiară a familiei, așa pune deoparte, asta e situația cu casa, pune deoparte și zice, asta e situația ta și am vrea să stăm un pic de vorbă. Cel mai mare dar al contabilor este același de a ține evidența lucrurilor. Acum noi ca oameni mai greșim, mai facem greșeli. Gândește ce binecuvântat vei fi să ai pe cineva care să ține evidența tuturor greșelilor, să le contabilizeze și la sfârșit de an să spună, dragul meu soț, ești pe minus. Și încă un an, și 2, și 3, parcă 10 ani trebuie să ții, așa-i, Florina? Se păstrează document, da, 10 ani de zile. Și după 8-9 ani să spună, dragul meu soț, s-ar putea să dai faliment. 2300 de greșeli, ai vreo 200 de iertăciuni, dar tot nu dă bine bilanțul. Ești binecuvântat, frate Pavel, cunosc pe Florina de aproape 15 ani, ne-am bucurat să slujim pe Dumnezeu împreună într-un grup de studiu biblic aici la biserică. Ulterior, drumurile noastre ne-au apropiat mai mult, devenind și rudenii prin alianță. Mă rog ca Dumnezeu să te binecuvânteze, Florina, să te binecuvânteze, frate Pavel, și El să-și pună mâna peste fiecare dintre voi. Aș dori să aduc câteva gânduri din Scriptură, lucruri care m-au ajutat pe mine în viața de familie, lucruri care m-au ajutat pe mine ca și soț și poate este mai mult pentru tine cuvântul acesta, frate Pavel, dar se potrivește și este adecvat pentru fiecare dintre noi. Încrede-te în Domnul din toată inima ta și nu te bizui pe înțelepciunea ta. Recunoaște-L în toate căile tale și El îți va netezi cărările. Sunt multe sfaturi, multe rețete care se dau la nunți pentru o viață fericită, pentru o căsnicie fericită. Nu știu să spun lucruri care sunt doar la nivel teoretic, ci sunt lucruri care pentru mine și pentru familia mea au fost o binecuvântare și aceste lucruri se regăsesc în versetele pe care le-am citit din Proverbe. Ce trebuie să fac pentru a mă bucura
de binecuvântarea lui Dumnezeu în viața personală și în viața de familie? Este o întrebare pe care o adresăm în această zi și în astfel de zile. Este o întrebare pe care ne adresăm de multe ori în viața noastră. Doamne, ce ar trebui să fac astfel încât să fiu pe plac, astfel încât să mă bucur de binecuvântările Tale, Doamne? Ce ar trebui să fac? Ca să răspund la această întrebare, aș dori să aduc înaintea dumneavoastră un exemplu din Vechiul Testament, cunoscut de majoritatea dintre noi, pentru că este o zi în care vorbim despre nume. Fratele Cristi, colegul pastor, a vorbit despre numele lui Pavel, o să vorbesc despre numele lui Avram, că de fapt ăsta e important. Și o să ne gândim puțin, să ne uităm la Avram, la viața lui, dar în mod special la un episod în care Avram a dat dovadă că este un om credincios, un om care se încrede în Dumnezeu și care îl pune pe Dumnezeu deasupra priorităților acestei vieți. Știm foarte bine călătoria pe care Avram a început-o, s-a îndreptat spre Canaan, a urcat din Egipt împreună cu familia lui, împreună cu nepotul său, cu Lot. Ajung la un moment dat la Betel, o localitate între Ierihon și Ierusalim, se așează acolo pentru o perioadă de timp și încep să apară conflicte. Amândoi erau foarte bogați, extrem de bogați. Avram avea peste 300 de slujitori. Imaginați-vă că trebuie să le dai de lucru la cei 300 de slujitori. Cu siguranță Avram a fost un om foarte bogat. A avut foarte multe. Și Lot, de asemenea, venea de undeva din urmă, probabil, nu avea la fel ca și Avram de mult, dar creștea și se dezvolta și vedem că apare un conflict. Inițial nu între ei doi, ci între resursele de care dispuneau ei. Aveau multe turme de animale și pentru aceasta era necesar un loc unde să poată să rănească animalele acelea. Apar certuri, apar divergențe între păzitorii de oi, între păzitorii turmelor și Avram îl ia pe Lot deoparte și spune: dragul meu, nu este bine să fie astfel de tensiuni, nu este bine să fie ceartă între noi. Eu te rog foarte frumos, poate ar fi bine să ne despărțim, poate ar fi bine să mergem unul la stânga și celălalt la dreapta. Eu vin astăzi și îți spun: alege tu, dragă Lot, încotro te îndrepți. Dacă tu vei lua la dreapta, eu voi merge la stânga. Dacă tu vei merge la stânga, eu voi merge la dreapta. Când Avram face lucrul acesta și dă libertatea lui Lot, Avram își asumă un risc extraordinar de mare. Zona aceea nu era o zonă extraordinar de fertilă, de bogată. Clima nu era favorabilă pentru a avea o iarbă deasă, o iarbă frumoasă, verde. Locul în care ei se aflau, acolo la Betel, era înconjurat de dealuri, podișuri, stâncă multă, piatră multă. Și Avram îi spune: alege tu, stânga sau dreapta. În stânga lor se continua lanțul acela de podișuri, de dealuri, o zonă cu un relief nu foarte bun pentru păscută de animale. Iar în dreapta era câmpia Iordanului, o zonă extraordinar de frumoasă, bogată, un cerc cu o rază de cu un diametru de 25 de kilometri. Prin mijloc trecea râul Iordan. Era garanția succesului. Lot, în cel mai scurt timp, trebuia să-l depășească pe Avram în bogăție. Când Avram vine și îi pune pe masă lui Lot toate aceste lucruri și spune: alege tu, Avram și-a asumat un risc. Dacă Lot va alege câmpia Iordanului, eu rămân doar cu boscheții aceștia, cu tufișurile acestea din care va trebui să-mi cresc animalele.
și s-ar putea ca în câțiva ani de zile să-mi decimez toate turmele, iar el să prospere. Lot își ridică privirea, se uită în dreapta, se uită în stânga și câmpia aceea este prea tentantă pentru el. Și spune: unchiule, am să merg în dreapta. Își strânge bagajele și se mută în locul acela fertil. Avram rămâne cu povărnișurile, rămâne cu toate stâncile, cu pietrele, cu tufișurile și fără o perspectivă foarte clară de a progresa. Și dimpotrivă s-ar putea să se aleagă praful de el. Dar ce face Avram? După ce Lot ia decizia, Avram se duce și se închină lui Dumnezeu. Nu am timp să vorbesc despre credința lui Avram, pentru că ar fi foarte multe lucruri de spus. Dar Avram, atunci când și-a asumat riscul acesta, Avram s-a încrezut în Dumnezeu. Avram s-a încrezut în Dumnezeu că Dumnezeu poate să-l binecuvinteze într-un mod extraordinar. Încrede-te în Domnul din toată inima ta și nu te bizui pe înțelepciunea ta. Ia-L pe Dumnezeu, ia-L pe Dumnezeu ca și stânca ta, ia-L pe Dumnezeu ca și ocrotitor al tău, ia-L pe Dumnezeu ca și călăuză pentru viața ta, încrede-te în El, pune-ți toată nădejdea, pune-ți toată speranța, frate Pavel, în Domnul. Nu te bizui pe înțelepciunea ta, nu te bizui pe puterea ta, pe relații, pe alte lucruri, pe bogății, că tu vei putea să porți de grijă familie, că mâna ta va putea să strângă, mâna ta va putea să facă. Nu te bizui pe nimic din acestea, ci încrede-te în Domnul. Chiar și atunci când trebuie să iei decizii în viață, este important să nu ne uităm în stânga și în dreapta, ci să ne uităm la Domnul. Atunci când ai posibilitatea de a alege o câmpie bogată, dar cu oameni stricați, sau pustietate, dar cu Dumnezeu, alege pustietatea. Atunci când viața îți oferă tot felul de oportunități pentru a câștiga o pâine în casă, când viața îți oferă tot felul de șanse, nu te uita la ceea ce se uită oamenii, ci încrede-te în Domnul, pune-ți nădejdea în El, că Domnul va purta de grijă. Nu știu cum o va face, dar cuvântul zice că dacă îl vei recunoaște pe El în toate căile tale, El îți va netezi cărările. Așa cum i-a netezit lui Avram, deși era doar stâncă și piatră, Dumnezeu i-a netezit cărările lui Avram în așa fel încât i-a mărit seminția extraordinar de mult. Puneți încrederea în Domnul și nu te bizui pe înțelepciunea ta. Încrederea noastră în Dumnezeu este ceea ce așteaptă Domnul de la noi. Asta vrea Domnul de la tine. Nu să-i demonstrezi soției cât ești tu de tare, cât ești de bun, câte lucruri poți tu să faci, câte lucruri poți să agonisești, ci Domnul vrea ca să-ți pui toată încrederea și nădejdea în El. De asemenea, închinarea noastră înaintea lui Dumnezeu este importantă pentru a avea binecuvântare în viața personală și de familie. Recunoaște-L în toate căile tale, recunoaște-L pe Dumnezeu, caută-L pe Dumnezeu, recunoaște autoritatea Lui în toate căile tale, nu fi selectiv. Doamne, în problemele astea n-am nevoie să te bagi, în problemele astea am nevoie de ajutorul tău, ci recunoaște-L pe Dumnezeu, recunoaște autoritatea în toate drumurile tale, în toate căile tale. Avram, indiferent pe drumul pe care a mers, l-a recunoscut pe Dumnezeu, i-a recunoscut autoritatea, l-a căutat pe El, a zidit un altar și acolo i s-a închinat. Să-L cauți pe Dumnezeu, să te încrezi în El, să te închini Lui, este ceea ce Dumnezeu vrea de la tine și vrea de la voi. Și ce promite Domnul?
dacă voi vă veți încrede în Domnul, dacă voi vă veți închina Lui în viața voastră, ce promite Domnul? El îți va netezi cărările. Domnul vă va îndrepta drumul în viață, așa cum a făcut-o în cazul lui Avram. Atunci când veți fi în situații critice, când vor veni ispite, vor veni tentații, atunci când veți fi la răscruci de drum, încredeți-vă în Domnul și închinați-vă Lui și Domnul va îndrepta drumurile înaintea voastră. Niciodată să nu vă uitați la câmpia bogată, dar care se află între oameni stricați. Cu alte cuvinte, niciodată, frate Pavel, să nu duci în casă o pâine care este câștigată, mărșav. Tu, soră Florina, să te uiți la soțul tău, să te încrezi în Domnul că va binecuvânta mâinile Lui ca să poarte de grijă familiei. Să te rogi pentru el, să te închini lui Dumnezeu, să-L aduci înaintea lui Dumnezeu pe el ca și soț, ca și cap al familiei. Și să-i spui, niciodată în casa noastră să nu aduci ceva care nu este curat. Lot a ales dreapta. Știm foarte bine cum a sfârșit. Avram a zis, nu mă interesează că este stâncă, nu mă interesează că-s doar tufișuri, eu mă încred în Domnul, mă închin Lui și las pe El să mă îndrepte cărările, să-mi netezească, să-mi astupe cărarea. Ăsta este lucrul pe care ne-l dorim fiecare. Binecuvântare din partea lui Dumnezeu, dar aceasta nu vine în orice condiții. Dumnezeu așteaptă ca noi să ne încredem în El și să ne închinăm Lui. Avram, după ce s-a despărțit de Lot, s-a dus și s-a închinat Domnului. Și după ce s-a încrezut în Domnul și s-a închinat Lui, Dumnezeu îi zice, Avrame, ridică-ți acum tu privirea și uită-te nu doar la stânga sau la dreapta, ci uită-te și la stânga și la dreapta, și înainte și înapoi. Și tot ce vezi cu ochii tăi va fi al tău. Eu, Domnul, îți voi îndrepta pașii. Eu, Domnul, îți voi îndrepta drumurile. Nu ai tu problema aceasta. Eu sunt Creatorul lumii și dacă pot să dau iarbă din stâncă ca tu să prosperi, ca tu să poți să trăiești, voi face lucrul acesta. Dacă va trebui să încalc legile fizicii ca să te ajut pe tine, să te binecuvintez pe tine, voi face lucrul acesta. Asta i-a promis Dumnezeu lui Avram. Dar mai întâi Avram s-a încrezut și s-a închinat Domnului și a lăsat ca Domnul să-i îndrepte drumurile în viață și să-l binecuvinteze. Mă rog ca familie să vă puneți toată încrederea și nădejdea în Domnul. Să alergați la El, nu la oameni. Mă rog ca Dumnezeu să vă ajute să vă închinați Lui, să-L recunoașteți pe El în toate căile voastre. Nu doar în cele în care doriți, aveți nevoie de ajutorul Lui, ci în toate căile voastre să-L recunoașteți pe El. Și știți ce e mai frumos? Domnul va îndrepta pașii voștri și va îndrepta drumurile înaintea voastră, astfel încât să vă binecuvinteze și să fiți plăcuți Lui. Mă rog ca Domnul să vă binecuvinteze și să vă ajute în aceasta. Amin. Maria și Anca vor cânta un duet spre slava Domnului. Venind aici, voi împliniți cuvântul lui Dumnezeu ce a creat pământul și va ales din lume pentru sine, făcând din viața voastră minune. În Domnul voi aveți o smântuire, în Domnul să vă fie bucurie, să nu uitați
Vă invit să ne ridicăm să cântăm împreună cântarea de la numărul 164. 164, numărul cântării, Dumnezeu e dragoste, Dumnezeu e dragoste, Dumnezeu cel veșnic, Domnul vieții. Ocupăm locurile și corul de o gloria slăvește pe Domnul. Thank you.
Aș vrea să vă las un verset biblic pentru inimile voastre la sărbătoarea aceasta. Nădăjduie să vă rămână scump pentru tot restul vieții în casa voastră. El se găsește în 1 Timotei, în capitolul 1, versetul 5. Ținta poruncii, spune aici Apostolul Pavel, este dragostea care vine dintr-o inimă curată, dintr-un cuget bun și dintr-o credință neprefăcută. Cu siguranță că vă iubiți, cu siguranță că e dragoste la mijloc între voi și ne dăjduim să crească tot mai mult. Dragostea la care Apostolul Pavel se referă aici este una despre care vorbește față de Domnul și în biserică și în relațiile unii dintre alții, dar ea se extinde peste viața de familie și dragostea pe care trebuie să o avem unul față de celălalt în casa noastră. Textul de aici îți spune care sunt izvoarele acestei dragoste. Și Satan, care urmărește distrugerea caselor noastre, e mai preocupat să otrăvească izvoarele dragostei decât de dragostea în sine. Dacă vă distruge izvorul, ceea ce vine de acolo nu mai este cum trebuie. Așa că păziți izvoarele bine. Sunt 3 izvoare pe care textul acesta le are pentru dragoste și la care trebuie să luăm seama noi toți. Voi, în mod special, de acum încolo în casa voastră. Dragostea, zice textul biblic de aici, vine dintr-o inimă curată. O inimă curată. Inima este curățită de Domnul nostru Iisus Hristos în sângele Lui. Păzește-ți inima mai mult decât orice, spune Scriptura, căci din ea vin izvoarele vieții. Dacă inima vi se umple cu ce nu trebuie, dragostea va fi murdară. Dacă inima vi se umple cu vorbele lumii, va fi o dragoste lumească. Dacă inima vi se umple doar cu ce oferă lumea aceasta și nu cuvântul lui Dumnezeu, din inimă vin și vorbele, și gândurile, și pornirile, și vor veni și în relația voastră. Dragostea vine dintr-o inimă curată. O cerință pe care o am deseori la nunți și pe care o pun și înaintea voastră astăzi. Vă așteaptă o lună de miere la ce vă ofer acum. Nu la aia la care mergeți voi și care e mai scurtă. Luna aceasta de miere înseamnă că îmi promiteți, înainte de daul care îl spuneți aici în legământ, că, începând de mâine, veți citi timp de o lună de zile Cartea Proverbe împreună, câte un capitol pe zi, adică taman 31 de zile. Da? Da? Împreună. Găsiți timp. Am să vă rog să citiți cu inima deschisă să se umple de cuvântul lui Dumnezeu. Nu citiți cu inima critică a ce i s-ar potrivi celuilalt. Citiți-o pentru voi personal fiecare. Lăsați să vi se umple inima cu înțelepciune. Amin? Aștept un telefon după 31 de zile. O să calculez de mâine încolo cât este și vedem. În care se spune, frate Dor, am terminat de citit Cartea Proverbe. Să vă dea Domnul izbândă. Să vă păstrați inima curată ca să vină o dragoste curată. Amin. Zice textul biblic că dragostea nu vine doar dintr-o inimă curată, ci vine dintr-un cuget bun, o conștiință bună. Cuvântul cuget, expresia cuget e pentru conștiință în traducerea Cornilescu. O conștiință bună. Știți, conștiința bună este că nu treci strada dacă nu-i trece de pietoni, nici dacă nu-i polițist acolo.
Aia e conștiință bună, știți? Conștiința rea este când te uiți în stânga și în dreapta și dacă nu-i treci. Un cuget bun, o conștiință bună. M-am tot gândit cu ce să compar conștiința și ani de zile, am tot găsit tot felul de ilustrații, până acum vreo câțiva ani de zile, când am avut un drum în Europa de făcut cu mașina și unul din băieții noștri mi-a zis: tati, nu se mai circulă prin Europa cu harta și întreabă nene. Asta ai circulat dumneata așa în România, când n-ai mai știut, te-ai oprit, ai coborât, ai întrebat pe stradă, acum se circulă cu GPS. M-a complicat un pic, da, mi-am montat GPS-ul în mașină, m-a întrebat ce stradă, unde trebuie să ajungem în Germania, am zis, uite, acolo trebuie să ajungem, mi-a așezat, mi-a setat GPS-ul, mi-a pus strada, marea mea bucurie a fost când a și descoperit pe ce stradă stau eu aici și a zis, uite, ai de mers 500 de metri și faci la stânga. Apoi la dreapta și la stânga, frumos, spre graniță, excelent, am zis. Și vocea de acolo îmi tot indica și spunea, mergi atâția kilometri. Mi-a plăcut. Ce mai frumos decât să ai o voce așa care să tot spună, poți să și dormi în mașină, știi? Nu mai trebuia să-mi bat cap, nu trebuia să mi-a spus clar, am de mers 150 de kilometri până la dreapta. Ei bine, mi-a plăcut partea asta. Am trecut granița, era de dimineață tare, drumul era liber, am apăsat puțin accelerația și GPS-ul meu de acolo, ai depășit viteza. Poftim? Zic, ia uite-l, că știi și asta. Am ridicat puțin piciorul, am mai mers, dar iar m-a apăsat accelerația, GPS-ul de acolo, ai depășit viteza. Și a tot făcut asta până a început să mă enerveze. Și a zis, partea aia cu călăuzirea îmi place, partea asta în care mă tot critică, mă enervează. Și a spus soției, auzi, mai am 200 de kilometri până la Budapesta, știu să merg și fără el, oprește-l. În timp ce mergeam, am tot gândit și am zis, cam așa e cu conștiința noastră. Ne place de ea când ne spune de bine. Ne place de ea. Ne place când ne călăuzește, când cugetul îți spune, Florina, faci casă bună cu Pavel, e frumos. Partea asta e frumoasă. Când zice, Pavel, faci casă bună cu Florina. Îți place când conștiința te călăuzește așa. I-ai vorbit urât. Ia mai taci din gură, zice. Ce, te-ai găsit acum, mă critici? Ce, ea n-a vorbit urât? Nu te-ai comportat frumos. Aul, supărători, așa-i? Cugetul bun este acela care spune și partea asta. Acum GPS-ul ăla era bine setat și bine armonizat cu tot ce era pe șosele și conectat cum trebuie la satelit. Stați și m-am gândit că un cuget bun, Biblia vorbește și de cuget rău. Biblia vorbește de cuget înfierat cu fierul roșu. Biblia vorbește despre cuget care nu mai funcționează bine, care nu mai reacționează atunci când Duhul Sfânt îi spune, nu-i bine. Un cuget bun este acordat la cuvântul lui Dumnezeu, la călăuzirea Duhului Sfânt, ca să-l auzi cum trebuie la vreme și să te călăuzească cum trebuie. Dragostea vine dintr-o inimă curată. Păstrați-vă inima curată. Păstrați-vă cugetul bun. Din nou Scriptura spune în Epistola către Evrei că cugetul nostru este spălat doar de sângele Domnului Isus. De faptele moarte, zice acolo. Spălați-l, curățiți-l, acordați-l la călăuzirea Duhului Sfânt și învățați să ascultați de el bine. Vine dragostea dintr-o inimă curată, dintr-un cuget bun și dintr-o credință nefățarnică sau neprefăcută. Sigur, repet, textul vorbește despre o credință în Dumnezeu care n-are fățărnicie în ea. Și aplicat la familie despre o încredere între voi doi, care n-are fățărnicie în ea. O încredere neprefăcută pe care să o aveți în Domnul și unul în celălalt. Dacă aveți încredere în Domnul, veți avea încredere unul în celălalt
fiindcă vă păzește Dumnezeu. Dacă vă pierdeți încrederea, conștiința bună și inima curată, veți pierde dragostea. Până le păstrați pe acestea cum trebuie, va curge dragoste ca roada Duhului Sfânt și ca mare binecuvântare peste viața voastră. Păstrați versetul acesta, 1 Timotei 1:5, și faceți din el motoul casei voastre și fie binecuvântarea vieții voastre pentru totdeauna. Aceeași binecuvântare vă dorim celor ai casei, rugându-vă pentru ei să aibă o inimă curată, un cuget bun și o credință neprefăcută. Ne rugăm să aveți același lucru în familie. Ne rugăm să-l aveți în casă fiecare. Să evaluați astăzi la nunta lor dacă e nevoie să curățiți izvoarele dragostei, ca să vă puteți bucura cu adevărat de dragoste în familie fiecare. Amin. Căsătoria lor a fost oficiată la ofițerul stării civile, așa că vom sta împreună cu ei înaintea lui Dumnezeu, rămânem așezați, ei se vor ridica și mergem apoi înaintea Domnului. Te mărturisesc în prezența Bisericii lui Hristos, a Sfintei Trăimi, a martorilor văzuți și nevăzuți, dacă din dragoste, sub călăuzirea Duhului Sfânt, o iei în căsătorie pe Florina, dacă făgăduiești să o iubești, să fii credincios, ca și Hristos față de biserică, până când moartea vă va despărți. Da. Florina, te mărturisesc în fața Bisericii lui Hristos, în prezența Sfintei Trăimi, a martorilor văzuți și nevăzuți, dacă din dragoste, sub călăuzirea Duhului Sfânt, îl urmezi în căsătorie pe Pavel, dacă făgăduiești să-l iubești, să fii supusă ca și biserica față de Hristos, până când moartea vă va despărți. Da. Da, al vostru să fie da și să fie pecetluit și binecuvântat de Dumnezeu pentru totdeauna. Amin. Își vor pune verighetele ca simbol al legământului lor. Vine el cumva și peste treaba. Cine a zis că n-a reținut-o de predicator? Vedeți? Dacă mă chem la tine la nuntă, o să fii tu mire. Bine? Mergi. Okay. Ne ridicăm, ei vor îngenunchea și stăm împreună înaintea lui Dumnezeu în rugăciune. Tatăl nostru Ceresc, inimile noastre se pleacă înaintea Ta cu recunoștință, cu smerenie și venim să-ți mulțumim că în îndurarea Ta ai binecuvântat acești doi tineri și ai călăuzit spre Tine ca Mântuitor al lor în Domnul Iisus Hristos și unul spre celălalt, ca astăzi în actul căsătoriei, al promisiunii prin legământ, să-și lege viața înaintea Ta. Te rugăm să-ți pui mâna cu binecuvântarea Ta și cu pecetluirea Duhului Tău cel Sfânt peste daul spus de ei. Peste ei, Doamne, deschide-ți mâna și binecuvintează-i în bogățiile harului Tău. Te rugăm să-i păstrezi, curați, sfinți, dedicați Ție, Doamne, și unul celuilalt. Să-i păzești de cădere și de păcat, de oameni răi și de cel rău, Doamne, de relele și murdăriile lumii acesteia și să-i conduci biruitor prin viața aceasta până la capătul vieții. Te rog să-l binecuvintezi pe Pavel în postura aceasta nouă de soț,
cu înțelepciune și har de la Tine. Să o binecuvintez pe Florina în postura aceasta de soție cu înțelepciune și har de la Tine, cu răbdare de la Tine, cu dragostea care vine din Duhul Sfânt ca roadă în viața lor. Și Te rugăm să-i faci o binecuvântare unul pentru celălalt, o binecuvântare pentru cei ai lor dragi, o binecuvântare pentru Biserica lui Hristos, pentru Împărăția lui Dumnezeu, pentru lumea aceasta, în locul în care îi așezi să lucreze, să trăiască. Fă-i o binecuvântare și în preajma lor să fie oamenii cercetați de prezența Ta. În decursul anilor Te rugăm să-i binecuvintezi cu copii și să-i faci părinți destoinici care își cresc copiii în ascultare de Tine. Binecuvintează-i, Doamne, Te rugăm, cu rod pentru Tine și lasă ca multe suflete să fie cercetate și aduse la Tine ca roadă a vieții lor. Îi încredințăm în mâna Ta și Te rugăm să iei în brațele Tale, să-ți pui mâna cu binecuvântare și cu har peste ei. În numele Domnului Iisus ne rugăm și prin Duhul Sfânt, Tatăl nostru, ascultă-ne, binecuvintează-i și fă-o, Te rugăm, cu noi toți în locul acesta, spre slava numelui Tău în veci de veci, Tată, Fiule și Duhule Sfânt. Amin.